Larisa, astăzi un costum roz, după ce ieri l-a purtat pe cel galben. Siclam chiar. Iurcenco cu 2 șuruburi. Foarte bine, foarte bine, înțepenit. E o săritură de 9-2 la execuție, să vedem. Tamponată cu magneziu pe tălpi. Am văzut bandajată, are talonetul acolo. Vă amintiți câte probleme i-a dat călcâiul la Jocurile Olimpice. Frumoasă săritură. Ținută frumoasă. Aterizare bună. Aici un pic atras de picior, dar nu a încrucișat picioarele. Și e mulțumită după zâmbet, se vede, de aterizare. Contează foarte mult aterizarea. E cea care aduce, o aterizare stată, aduce câteva zecimi bune în plus. (14.900, 9-1 doar la execuție. Au fost mai severe doamnele din brigadă. O vedem și pe Orna Shai din Israel, originară din Ploiești. La Larisa o văd dând din cap. Domnul Belu a mai dat o ultimă indicație. 14.900 prima săritură. 5-2 dificultatea pentru a doua. Tsukahara cu un șurub. Bună această săritură, bună ținuta. Două sărituri bune ca execuție pentru Larisa. Să sperăm că vor fi suficiente notele pentru a prinde podiumul. E o săritură care mai poate fi upgradată, să spun așa, cu alte întoarceri. Iată, la 90 de grade intrare, o depărtare de picioare acolo, dar nu mare. Și aterizarea. Iată-l în spate pe Octavian Belu, cel mai titrat antrenor de gimnastică din lume. (14.033) este nota a doua. Să vedem media. 14.466 e prima Larisa.